end in the state of Laodicea. Deci Biblia ne spune că starea finală a creștinismului va fi cea a Laodiceei. Now let's look at how this actually transpired in the course of the centuries. Haideți să vedem însă cum s-a întâmplat, cum a ajuns biserica să fie ruina de astăzi. Slide 49, in the beginning you had the first century church, since Pentecost. Iată, avem în slide-ul acesta prima 100 de ani a bisericii de la Cincizecime. That's how it began. Așa a început. One church. O biserică. It stayed like that for a fairly long time. Eu cred că lucrurile au fost așa pentru o perioadă destul de lungă. Although in Corinth there were already tendencies to form divisions. Chiar dacă, de exemplu, în Corint erau tendințe de a forma diviziuni sau partide. But in 325 the Catholic Church was formed. În anul 325 după Hristos s-a format biserica catolică. Now that's different. Asta e diferită. Suddenly you have an organization Dintr-o dată, biserica se transformă într-o organizație that calls itself church. care se numește, care își dă numele acesta, care se auto-intitulează biserică. This was man-made, Asta a fost făcută de om. not God-made. N-a fost făcută de Dumnezeu. Now let's move on to 1054. Mergem mai departe și ajungem în anul 1054. There you had the great schism of the East. Aici avem marea diviziune sau marea schismă din răsărit sau din. You will be very familiar with this. This was the split between the Catholic Church and the Orthodox Church. Și cred că vă este cunoscută această schismă, și anume despărțirea dintre biserica catolică și biserica ortodoxă. And then it really starts off in 1521 following. Sorry. Say it again, Michael. And then if you look at slide 52, you find more divisions. Mergând mai departe, în următorul slide vom găsi mai multe diviziuni. 1521, the Anabaptists. Apar în anul 1521 anabaptiștii. 1526, the Lutheran Church. În 1526 apare Biserica Luterană. 1534, the Church of England. Și în 1534 apare Biserica Anglicană sau Angliei. And then look what happened in the 16th century. Și apoi priviți ce se întâmplă în secolul XVI. Through to the 19th. Până în secolul XIX. Anabaptists splitting into many different branches. Anabaptiștii se împart și ei în foarte, foarte multe ramuri. And then you have Calvinism and Presbyterians. Apare calvinismul și presbiterianismul. Episcopalian and Methodists. Apare biserica episcopială și metodistă. And so on and so forth. Și așa mai departe. So this is how the situation developed that we have today. Exact așa s-a dezvoltat situația sau starea în care suntem astăzi. And many more have been added. I saw a number somewhere that said there are over 5,000 Christian denominations now. Și lucrurile s-au dezvoltat în sens negativ atât de mult încât cred că am citit undeva sunt în jur de 5.000 de denominațiuni creștine. And the big question for us is what now? Și marea întrebare pentru noi este și acum ce facem? Does it even matter? Păi, are vreo importanță? Is it what God wanted? Este ceea ce Dumnezeu a dorit? Is it just like, the colors of the rainbow or different flowers in the garden? Este cumva biserica trebuie să fie precum curcubeul cu diverse culori sau o grădină cu flori multicolore? Asta e gândul? Well, hardly, because we see it's completely different from what God established and from what God wanted. Eu nu cred lucrul acesta pentru că vedem că această situație e cu totul diferită de gândul inițial al lui Dumnezeu și de ce a întemeiat Dumnezeu la început. So the question is, how should Christians behave in this situation today?
Și întrebarea este, deci, cum trebuie să se comporte creștinii în vremea de astăzi? And the important thing is that God always has a way. Lucrul cel mai important este să spun că Dumnezeu găsește totdeauna o cale. Let's just look at some examples. Haideți să privim câteva exemple. God had a way for Daniel's friends. Dumnezeu a avut o cale pentru prietenii lui Daniel. The king said, everybody must worship the image. Împăratul spusese, toți trebuie să se închine chipului de aur. But the friends said, no, we're not going to do that. Acești trei prieteni au spus, nu, noi nu vom face aceasta. And God marvelously preserved them. Și Dumnezeu, într-un mod minunat, i-a protejat, i-a păstrat. He approved of them. He approved of what they did. Adică Dumnezeu a aprobat atitudinea lor, ceea ce ei au făcut. Now look at Daniel. It was forbidden to pray. Uitați-vă la Daniel, căruia i s-a interzis să se roage. And he just went on praying 3 times a day, like he had done before. Și el a continuat să se roage de 3 ori pe zi, așa cum făcea și mai înainte. Or think of the Jews who had been deported to Babylon. Sau să ne gândim, de exemplu, la iudeii care au fost deportați în Babilon. You might say there is no right way for them. Poate că spuneai, pentru ei nu mai exista o cale potrivită, adevărată. They are far away from Jerusalem and from the temple. Erau departe de Ierusalim, departe de templu. They can't have an altar in Babylon. Ei nu puteau să aibă un altar în Babilon. So they can't bring sacrifices to God. Deci n-au mai putut să aducă jertfe lui Dumnezeu. But God did open a way for them. Însă Dumnezeu a deschis o cale pentru ei. King Cyrus said, you can return to Jerusalem. Împăratul Cir a spus, puteți să vă întoarceți la Ierusalim. And so those who wanted, they could return and do just what God had said. Cei care au dorit lucrul acesta s-au putut întoarce pentru că știau exact ce a spus Dumnezeu. So a minority returned to Israel. Deci o minoritate a acestor oameni s-a întors în Israel. And built the altar just where God had said that the altar should be. Și a început prin a construi altarul exact în locul în care Dumnezeu a hotărât să fie altarul. They couldn't stop the majority from staying in Babylon. Ei n-au putut să împiedice ca majoritatea iudeilor să rămână în Babilon. But they could go to Jerusalem and act on what God had said. Însă ei au fost cei care s-au întors la Ierusalim și au început să facă pe baza cuvintelor pe care Dumnezeu le-a spus. God also had a way for Nehemiah. De asemenea, Dumnezeu a avut o cale și pentru Neemia. The city walls were torn down. Zidurile Ierusalimului erau doborâte la pământ, dărâmate. But by the grace of God, Nehemiah was enabled to rebuild the walls. Prin harul lui Dumnezeu, Neemia a fost capabil să reconstruiască aceste ziduri. And Paul says to Timothy, you know, even in the last days, there will be a way. Și Pavel îi spune lui Timotei că chiar și în vremurile din urmă va fi o cale. That's why repeatedly Paul says, but you, O man of God. De aceea, lui Timotei se spune în mod repetat, dar tu, om al lui Dumnezeu. This but you means the majority will act differently, but there is a way for you to act according to God's mind if you want to. Dar tu înseamnă de fapt că va exista o majoritate care va merge un drum împotriva cuvântului lui Dumnezeu, dar pentru tine există posibilitatea ascultării și a urmării căii Scripturii. So the message is, whatever the circumstances, and even if we live in the 21st century, God has a way. Mesajul este următorul. Chiar dacă trăim în vremuri foarte dificile, în secolul 21, Dumnezeu are totdeauna o cale.